Pe tine te binecuvântăm, Dumnezeule preanalte și Doamne al milelor, Cel care faci cu noi pururea lucruri mari și cu a nevoie de urmat, slăvite și prea minunate, care nu au număr. Cel care ne dă nouă somn spre odihna neputințelor noastre și spre repaus de ostenelile trupului, mulțumindu-ți că nu ne-ai pierdut pe noi cu fără de legile noastre, ci după obicei te-ai arătat iubitor de oameni și ne-ai ridicat pe noi pentru a slăvi stăpânirea ta. Pentru aceea ne rugăm bunătății tale cele neasemănate, luminează ochii gândului nostru și ridică mintea noastră din somnul cel greu al lenei. Și deschide gura noastră și o umple de laudele tale, ca să putem în liniște a cânta, a striga și a ne mărturisi pururea ție, Dumnezeului Celui slăvit în toate și de toți, Tatălui Celui fără de început, împreună și unuia născut Fiului Tău, și preasfântului și bunului și de viață făcătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.